Filmez. Suntem pe podul Beat. Se termină podul. Pe drumul Atlanticului. Fii serios, vă rog. Storsei sunt druă. Suntem la locul cu norocul. Doamna cu norocul? Și eu. Un pic și eu. Domnul Se termină podul, fie. Sfânt? Se termină podul. Acum am încetinit. You want to get out? Vrea cineva să coboare? Avem stație aici. A, uite, acolo am... Este super, nu? Și intrăm în comuna Custavica. Steven, candid camera. Candid camera. Candid camera. Yes! Atâta știu și eu engleză, frate. O multitudine de insule, Era o fată frumoasă prezentatoarea. Deci pescare amatori. Atlanticului. Gata, la următorul pod poze. În vacanță cu Total Reise. Czeka cię, zaflasie się. Nu-ți pasă tot așa să vedem? Ne